Salutare tuturor, suntem pe Area de Adrenalin Dashan 2. În acest episod vă arăt o misiune secretă, adică sunt mai multe misiuni. Sunt niște misiuni foarte, foarte ușoare, care se găsește lângă New Haver. Aici, cum vedeți, aici este Annesburg, normal, nu, Annesburg este aici, este orașul la Van Horg. După cum vedeți, aici este un lucru și nu este terminată și am să vă arăt cum la în câteva chete ce vom face, vom ajunge până în capăt și vom termina, adică îi vom ajuta să termine calea ferată. Tot timpul meșterul ăla este în impas, are nevoie de ajutorul nostru. Aici normal știu că se găsește pe aici, nu? Da, uite-l. Hei, aveți un minut? Da. Da, ce trebuie să fac? Oh, oh. Mulțumesc că v-ați oprit, domnule, mulțumesc. Sunt Percy Whit din la centrală Union, nu știu ce. Poate m-ați putea ajuta. Unul dintre... Oh. Unul dintre... Haide, nu intru. De parcă nu ne-ar putea auzi intrăm într-un cort. Unul dintre oamenii mei fură salariile. De 3 săptămâni la rând. Am căutat pe toată lumea cel puțin 10 ori, dar nimeni nu vrea să vorbească. Ucă, și ce are de-a face aceasta cu mine? Doar că cred că avem nevoie de cineva mult mai așa ca tine, mai pulsiv. Și par să fiu cum trebuie ca să urmăresc câmpul. Vezi dacă poți să anchetezi pentru mine, o să te plătesc. Ah, ok, am înțeles. Ce vrei să fac exact? Să găsești cine a furat banii și... Nu-mi place. Vrei să vezi dacă careva avea pleacă din câmp? Zice, hotul trebuie să ascundă banii undeva la exterior. Mă puteți ajuta? Da. Capul meu este în joc. Ok, să văd ceea ce pot face. Mersi. Cu plăcere, încă din nu te-am ajutat. Ok, trebuie să vorbim cu ei. Salut, domnule. Cum merge? Nu e aici. A, da. Op, scuze. Oh, oh. Ok, nu vă mai tot plângeți atâta și hai lucrați. Dacă aveți ceva de zis, spuneți în engleză. Mă duc să mă opriși. Ok, nu vă opriți. Rog. Bun, ok, cred că o să trebuiască să-l urmăresc pe tipul ăsta. A zis ca să mergi să văd dacă cineva pleacă din câmp. Ok, zic că tipul ăsta merge la toaletă. Cred că el e hoțul, dar numai este ajutorul lui meșterului, cum ar veni. Ce faci? M-a văzut? Mai că mă duc. Da. Dar mă la mărs încet. Merge cam departe la toaletă tipul ăsta, este un pic ciudat. Dar cred că el este hoțul.
What the fuck, a dispărut? Acum ce-am merge personajul? Oh, ce-am găsit! What are you doing Salut! here? Doing your friend Percy a bit of Eu favor. sunt un prieten de-a lui He's here Percy, with one of the workers. adică unul Stinger. dintre oamenii lui Whoever Fora. that has found Și se him. pare că l-am găsit pe Stinger? culpabil. What? Eu? Un hoț? I'm the junior foreman Eu sunt here. asistentul Think it's meșterului, the eu. Orientals you want to speak to? Că nu știu ce a zis, n-am apucat. Hai să-l amenințeam. Ea face bine să dai banii pe care i-ai furat. De acord, de acord. Ok, de acord. O să mă duc. Banii sunt în copac. Nu mă omorâți, nu mă omorâ, te rog. Ok, vă luăm doar banii. Nu are rost să facem victime inutile. Uf, $100, nu e rău. Sper să ne tăie și nouă măcar vreo 20. Sau nu i-am putea păstra? Nu cred. Este să mergem ca să-i dăm banii. Dar a zis către un către o ladă din aia ca să se tragă. Am banii tăi. Cine? Ai nevoie de un nou asistent. Ăsta tocmai a demisionat. Ah, nu pot să cred. Asta explică foarte multe chestii. Mulțumesc pentru ajutorul tău, prietene. Ține pentru deranj. Unde a dat destul de mult. Ok, azi ne-a dat $50, ne-a dat jumate. Ok, vom sta câteva zile și după aia vom reveni înapoi. Și normal, da, voi uita și pe mapă. Deci când vedeți că a evoluat, atunci veniți și veți avea din nou o misiune. Am așteptat un pic de timp și după cum vedeți, câmpul a început aici, așa cum s-a mutat, este mai în față. Am să ies și vă arăt, vedeți, era cam pe aici. Și deja au început să avanseze. What the fuck, dar de ce nu lucră nimeni? Unde e tipul ăla? Aici ai? Da. Această dată este un sabotaj, nu am niciun cuvânt ce să zic. Pământurile care, pe care măr trenul au fost cumpărate și nu putem să terminăm. Și refuză ca să spună, dar sunt sigur că este Leviticus Cornel. Trebuie să fie el. Vezi? Vrei să le vorbești lor din partea mea? A să te plătesc foarte bine, promit. Bineînțeles că o să te ajutăm. Cornwell, zici. Ok, foarte bine, o să mă duc să vorbesc. Poate că o să fiu un pic mai convingător. Faci ceea ce trebuie să faci. Deci, nu-l interesează ce facem. Ce faci aici? Este o proprietate privată, nu ai ce să cauți aici. Tipii trebuie ca să termină calea ferată la tren și sunteți în drumul lor. Aceste pământuri sunt a noastre și nu o să meargă mai în față. Ce? O să vă mutați aici și o să aveți foarte mulți copii, asta e ideea. Nu jucați pe inocenții. Toată lumea știe că sunteți slugele lui Cornwell. Ok, nu știu. Ce ai zis? Ar face mai bine să pleci. Cred că ne-am înțeles greșit. Îmi pare rău, băieți. What the fuck, merge? A, știți ce? M-am mai gândit.
Da, mai pe unul la mă, fac. A, nu? Aha. E, dar nu am... Am vrut să iau ăla. A, să-l luăm scrisoarea. A, nu este scrisoare, este un titlu de proprietate. Să vedem. Se zice, în acest document confirmă că Ferdinand Network este proprietarul de o jumate de teran, un bloc în USD din River. Teranul a fost cumpărat. Ok, dacă... Bun. Deci cum s-a întâmplat? Să-i dăm titlul de proprietate? Cine-ți? A fost foarte foarte... A zis, aveți banii mei? Da, am fost pregătit ca să plecăm. Îți mulțumesc. Eu și domnul Cornel ne cunoaștem foarte bine. Da, vă cunoaște pentru că l-ați jefuit timpul. Câți bani mi-a dat? Ok, 50 de dolari, a, nu e rău. Ok, deci vom mai aștepta un pic și vom reveni să vedem cum merge lucrarea. Bun, am revenit din nou să vedem cum avansează lucrările pentru calea ferată. O să vă arăt pe hartă, după cum vedeți pe mapă. Deci noi am început de aici, aici l-am ajutat din nou și se pare că a avansat până aici și cred că o să se relieze cu asta, da. Da, așa o să fie. Ok, să-l vedem pe meșter dacă mai are nevoie de noi sau ceva de genul. Deci, aba, deja ne-l și arată pe mapă. Unde? Aia e în următorul cort. Hei, hei! Aproape am terminat, îți poți imagina? Sunt foarte fericit că ai venit să ne vezi. Ne-a mai rămas niște materialul, nu poți să te servești, este cel puțin ceea ce pot face pentru tine. Oh, bun. Ok, o să mă uit. Ok, zice că a mai rămas ceva material, dar nu văd. What the fuck? O să revin să vă văd mai târziu. Ok, nici nu-mi răspunde. Hai să... Utilizez, nu văd nimic. Bun, zice, dar nici mai arată nimic. Ok, bun, o să revin peste 2-3 zile. Deocamdată nu este nimic, dar... Da, mi-a zis să recuperăm și noi material, dar nu văd nimic. Nu clipește absolut nimic. Ok, vom reveni peste 2-3 zile să vedem ce se întâmplă și să sperăm că vom termina. Bun, am revenit și după cum vedeți, calea ferată s-a fost construită, care am început de aici și am mers până aici, așa acum nu mai este niciun câmp, vă voi arăta. Normal a fost până pe aici, dacă nu mă înșel, era o barieră și de aici am construit-o, noi putem zice. Și vom merge să vedem dacă întâlnim ceva sau nu este nimic. Dacă vă place acest tip de video și pe din Red Dead Redemption 2 sunt foarte multe secrete și foarte multe chestii, nu uitați să vă abonați și voi face mai multe video, am foarte multe idei și foarte multe lucruri pe care le-am fost descoperit. Dar cum am reînceput jocul, nu am fost mers încă ca să le descoper pe toate. Este un joc foarte interesant și sunt foarte multe chestii care sunt ascunse, putem zice. Normal. Stai până unde a fost. Da, până aici. Ok, se pare că de aici am început, cam de pe aici. Și dacă vă place acest tip de video,
Ca de obicei, nu uitați să vă abonați. Ciao, ciao!